Bună ziua! Alex, acum ne jucăm cu Alex, dar Alex nu știe că ne jucăm, că filmez, deci să fie o surpriză mare, sper să nu înjure, în fine. Da. Alex, din păcate a ieșit, dar cred că o să intre înapoi. Da, very good. Cât e ceasul? Alex, mai ești? Da, Gabi, că am venit acum. Ok, ne mai jucăm? Ok, ai zis da? Ok, haide. Ok, cine ne jucăm? Tot Minecraft pe serverul ăla. Dar nu postăm pentru... Nu, facem off camera, Ok. Să facem așa ceva. Anyways, eu am venit cum aici. Uite. Easy postă copii. În fine, uite, pentru că te iubesc îți dau o floare. Da. Ce nu ai venit în video? Gabi, dacă vrei, Ce? Go. i-am luat câțiva cât timp. Părgeam. Puțin. Am o grămadă de ce în spate ăsta. Fac? Eu o să fac baza. Stai că eu n-am nimica pe mine, că am murit în lavă. Eu n-am nimica. Help, mor de la skeleton. Yeah, girl. Așa. Ok, acum așteptăm aici. Alex, stai puțin că mă dau puțin pe mult, m-a chemat puțin mama. Ok. Ok, eu încă nu știe. Eu n-am operator, ai problema. Nu știu ce, nu știu, sper să nu fac ceva. Ok, yes. Oare să-i zic că fac a doilea video? În fine, să-l omor? Da, o să-l omor. Stai că n-am nimic pe mine. În fine, hai să nu-l omorâm. Ok. Hello, how are you? Good. Ok, bravo. Alex. Wow! Te pișa pe tine, nu? Nu. Tu? Eu n-am nimica să-mi fac nimica. Bro, eu n-am nimica pe mine. Ok, mă duc în... Stai că eu nici măcar... Ok. N-am nimica să fac. N-am niciun tool. Trebuie să încep de la zero. Nici măcar capul. Dacă ai fost prost. Bă, eu am vrut să arăt că este acolo, dar aparent keyboard-ul meu nu vrea să țină shift-ul. Bă, am uitat să-mi fac temele. Stai puțin că mă dau pe mult ca să mi le fac acum repede. Stai puțin, stai să mă... Alex, vezi de zombie. Bine. Eu mă bag aici în box. Ok, eu mă bag aici în box. Eu fac temele. Ok, mă dezbrac din box, eu. Așa, mă culc, tu mă protejezi așa chestii. Fac temele repede, easy, știu. Ok, mă bag înapoi în box. Sau mai bine stau așa. Ok, mă duc să-mi fac temele. Bye bye. Bine, mă dau pe unul, dar în fine. Bye bye. Sau dă-te și tu. Ok, bye bye. When I met you in the summer. Ok, deci știu că nu e nimic wow ce fac acum, dar în fine. Hai să zic că
că ies și că fac video. Ce face? Easy protector. Ok. Hai să mă dau înapoi. Alex? Vreau să zic ceva foarte important. Ți-ai luat troll. Acum ești pe cameră. 4K. De asta că nu vorbești, nu? Lol. Mă gândeam eu că tu ai spus că ți-ai făcut temele. Da, știu, n-am avut altă scuză, ce vrei. În fine, asta practic a doilea episod de buget. Era un fel de troll de buget, foarte de buget, nu era ceva wow, în fine. Anyways, Nu închidem, o să mai facem așa. Să vă arătăm, oricum e foarte plictisitor, dacă eu vreți. fac baza, eu acum nu fiu. Dacă vreți, puteți să dați scroll, în fine. Upsi. Dacă vreți, puteți să dați, adică să vă uitați la X-Lader mai bine, că ăla face mult mai mult, sau la Phonix, la Alex, adică. Du-te, bă! Să rășeam. Anyways, Copil, ia zapa! What? Și acum cum mă dau? o să facem un video la mine și un video la el. Da, bine. Acum facem pentru că am vrut eu să fac control de buget. Și pentru că am avut ocazia. Dar oricum filmam amândoi doar. Ca să nu pierdem nimica. Nu? Alex, dacă îmi dai niște... Primul video îl postez eu. Alex, poți să fur niște... Poți să-l fur niște cobblestone? Ok, mulțumesc. Poate să se posteze numai respective. Anyways, mai mult Birou. Ha? mai ai wood Ce să am? lemn. Nu, am 32. Dă și mie. Alex, ce crezi? Să mă arunc să fur niște porcărie de aia? Dar tu te-ai aruncat? Unde te-ai dus? Ah, ok. Dar tu te-ai dus Dă vreodată? și mie niște lemn. Ești prost. Ești prost. Bro, eu vreau să-ți fac dream moment ca să cazi în apă. Da, eu mă duceam în dutia încolo ca să nu mor. Dar tu ca prost m-ai aruncat. În fine, acum ce fac? Că eu mor dacă mă arunc acolo. Mamă. Vii și tu? Ce? Bă, urcă. Nu, dar vreau să fur niște iron de acolo. Irosez, nu contează. Mamă, câți endermeni sunt aici. Furăm aici easy iron pentru că easy iron și o grămadă de iron. Chiar cu o grămadă. Easy. Mai facem ca data trecută. Dream moment. Bine, data trecută am văzut pe TikTok, efectiv, dacă nu te miști și ții doar cursorul pe el, efectiv nu se mișcă. A fost adevărat, numai că când ai dat în el s-a făcut buba și da, mă gândeam că stă efectiv fără knockback. Și... Ce faci? Îi dai easy și tot. Sunt mai mulți endermeni aici. Stai puțin. Bonk. Hello. Te uiți tu? Ok. Da. Nu, uite. Ok. Nigă. Easy și nu. Easy par copil. Ok, ia tu ca să nu fiu prost. Ia tu. Ca să nu fac prost moment. Bă, mai este un enderman aici. Da, asta.
Eu mai vreau să lutez pe aici, că poate găsesc diamonds. Dar poate mori. Nu contează. Da, cred că ai avut cam multă dreptate. Nu-mi place, vreau înapoi, Ok, și nu pot să merg înapoi. Mă duc Dar eu, urcă pe apă. dar nu știu unde sunt într-un mineshaft. În fine, dacă nu știu unde sunt, dau dig sus. Ok, eu o să las aici apa. Da, las acolo ca să nu mor. Mamă, cât iron e aici. Problema e că eu n-am niciun bloc în pregătire, adică dacă în caz de ceva. Și problema e că dacă la orice chestie pot să mor. Mamă, cât iron am, sunt riși. Sunt rici. Alex, ce crezi? Câte vizionări o să primesc la video ăsta? Bravo, 0. Ai ghicit. Chiar vreau să spun 0. Ai ghicit 0. E imposibil să iau vizionări. Mi-am pierdut. Sau? Da, știu de sigur unde sunt. Cred că... Stai că sunt o grămadă de copii. Sunt o grămadă de copii aici. Ok, fură aici aeronul ăsta pentru că e gratis, pentru că da. Stai. Așa, Alex, cât iron vrei să iei? Bravo. Ai ghicit. Alex, ghicește și cât iron am. Ghicește. Am un număr. Bravo. Era 2, da. Păi, nu cred că o să mai primești ironul ăla după jumătate de viață, jumătate de viață, jumătate de viață, jumătate de viață. Nu mai pot să fug, nu mai pot să fug, nu mai pot să fug. Văd apa, văd apuța, văd apuța, văd... Văd apuța, văd apuța. Haide, haide, bă! Alex, help, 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 help. Haide, urcă copil, urcă copil. Urcă copil, hai, urcă copil. Hai, că încă scaun de rotire. Alex? Ce crezi, o să mor sau o să mor? Bravo, o să mor. Bună ziua, Ale, ce mai ce faci? Mergi mai repede. Alex, îmi dai și mie niște mâncărică? Mai am jumătate. Da. Ciocnim apelul. Ha? N-am. Mi-i furat mie Apple. Bă, Apple-ul ăla era a meu, da? Apple. Nu l-am. O du-mi mine. Ciocnește. Ești prost. Bă, am găsit Apple-ul. De ce ai așa de puțin viață? Bă, dar ți-am dat mâncare. Bro, dar ți-am zis că am jumătate de viață. Dar ți-am dat mâncare. Aveam 3 coconele, copil. Coconele. Da, ce vrei? Să zic că calele. Și dă-și mie chicaxul înapoi. Da-mi el înapoi. În primul rând e X. Nu-i ex, copil, pickaxe, copil. Le-a tău. Pickaxe-ul era meu. Dă-mi pickaxe-ul. Dar pickaxe-ul era meu. Ceva, poți să le iei cam de ăsta de iron. Fac. Stai. Ok. Fac. Și le înapoi că nu trebuie asta. Ce prost. De ce? Am făcut o iron, dar nu. N-ai bun și asta. Ok. Ce fac? Ce trebuie să fac? Cât? Ce-am? Du-te, bă, mi-ai furat din cablu ăsta. Ok, nu ți-am furat nimic. Poți să mai dai încă 2 cablu ăsta? Mulțumesc.
fur de aici ca să nu fie urât. Să nu fie urâțescu, cum zice Max Infinite. Uita! Sau... Mi-a găsit pickaxe-ul. Era aici. Well? Da. Ce tare. Ok, daddy. Magic. De ce ai făcut așa de basic casa? Și de basic. Nu cât de bun. N-are putere. Ești prost, Gabi. Mulțumesc. Hai să facem fermă, dar numai că ne trebuie uit și ne trebuie bucket și ne trebuie cobblestone și ne... Ok, și ce am toate? Stai, unde mi-e coal-ul? Asta e la... Uite aici bucket. Uite aici bucket. Mamă, mulțumesc frumos. Du-te, bă! Ce noroc am! Norocul meu luat din China. Nu, bă, că-am calculat eu să nu zic drept. Du-te. Cum îi dau split? Uite așa. Pun așa. 9. Mamă, ce calculator am. Unde e cool-ul? Bă, cool. Dăm niște cool. Sărășie. N-am cool. Nu-s cool. Bue, n-am cool. N-aveam cool. Trebuie să mă duc înapoi acolo. Alex, pune înapoi acolo a pizza. Pune acolo la pizza iar. Mă duc în aventură. Mulțumesc. Mulțumesc. Lau. 1, 2. 1, 2. 1. Gabi, tu ți-ai făcut Iron X? Ce? Ți-ai făcut Iron X? Nu. Dar se face acum. Vrei Iron X sau Water Bucket? Water bucket. Ok. Vreau un buchet de flori. Ce? Copil. Ce? Bucket. Stai puțin să fur pe aici lemn. Ce buchet? Unde e buchetul? Aici. Mulțumesc de buchet. Ua, tinoanea, ua. Ce s-a întâmplat? Du-te, bă! Ne-au urmărit villagerii. Du-te, bă, sărășia! Du-te, bă! Am cusele mele. Du-te, bă! E prea mare. E prea mare, era frică. Ce să fie? Dă mie burgerul dacă nu-l vrei. Și eu tu. Vreau eu. Dar vreau eu niște mei. Nu mai filmezi. Ce? Nu mai filmezi. Da. Am făcut un videoclip și ăsta e a doilea. Și era să cad. Pentru că cad. Gabi, de ce n-ai spart tot copacul? L-am spart tot. What do you mean? Mai erau două bucăți acolo. Ăla nici măcar nu l-am spart, dar în fine. Ua. Easy no. Anyways. Trebuie să facem niște wheat și nu avem wheat, că sărășie. Du-te, bă. Uita acolo, da? Nu te uita acolo. Du-te, bă. Nu te uita acolo. Nu, mersi, mă.
Uite, Cum se face fence-ul? Uite acolo. Cum se face fence-ul? Fence. Ăsta. Mi trebuie... Ok. Bine. Ok, gata. Ce fac? Copil! Copil, nu poți să arăt asta la YouTube! Ba da. Ba nu! Copil! Ba da. Te omor. Șterge-le. Poți arăta asta la YouTube. Ba nu! Copil, șterge. Uite. Ia-l de acolo. Era să cad iar. Fine. Go, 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 go. Anyway. Very racist. You are very racist. Bă. Va trebui să editezi partea în care vine Ne, mi-e Mai silă. bine ștergi video ăsta. Nu. Am muncit. Am muncit. Da, doar ai apăsat un buton și după te-ai jucat normal. Am muncit. Taci. Nu te pot consuma apăsarea unui buton, nu? Ba da, mă doare. În curul. Alex, vrei să arăt cât de rici sunt? Hai, Alex! Hai să facem o bătaie. Te bagi? Nu, deocamdată sunt în mine. Eu sunt full aer, nu știu de tine. Era mâncat de Iron. Eu sunt full aer. Nici nu știu de ce am făcut asta. Bine, am făcut-o ca să mă flexez. Oh, am găsit mai încetul. Da, păi da, ce crezi unde m-am pierdut eu? Ce credeai, mă, că eu glumesc? Nu. Asta ziceam și eu. Dom, săneață, când boierii nu s-a ca să manche ca pe mine, când boierii nu s-a ca să manche ca pe mine, dom, nu mă încăcat, dom. Nu mă încăcat. De unde ți-a venit ție așa cheful să cânti? David, avea o problemă. Ce? Am o viață și sunt în mine. Dar ce credeai, mă, că eu aveam data trecută? M-a ajutat mult. Well. Du-te. M-a ajutat și pe mine mult. Ce fac eu acum? Mă duc mai adânc în mine. De ce? Dar de ce? De ce duci? De ce te duci mai adânc? Că ești șmecher? Bra. Help. What happened? Da, bună ziua, bună, auzi, da, bună ziua, bună seara fetelor și băieților, o să încheiem aici episodul pentru că YouTube și pentru că da, și da, bye bye.